tuturor! Astăzi vom face un nou episod în care ne vom juca Clash Royale, după cum bine se vede. Am văzut că episodul trecut a prins destul de bine, adică îmi pare că am făcut 5 like-uri, ceea ce este foarte bine pentru început. Am și vreo 11 abonați, ceea ce vă țin să vă mulțumesc că ne-am strâns atâția într-o perioadă destul de scurtă, dacă pot spune. Și astăzi ne vom juca Clash Royale, pentru că acest canal nu este doar despre Brawl Stars. Și ne vom juca Clash Royale. Probabil episodul următor va veni cu un alt joculeț în afară de Brawl Stars și Clash Royale. Însă voi dați un like acolo, un subscribe și scrieți-mi în comentarii ce joculețe ați mai vrea să vedeți pe acest canal și dacă vă place, desigur. Ok, haideți să începem. Acesta nu este prima mea, nu este primul meu match pe acest joc. Adică eu am mai jucat jocul acesta, dar acum nu m-am mai jucat și pur și simplu l-am lăsat pe altul. Haideți să vedem dacă câștigăm și noi aici acest match. O să spamăm, cum s-ar spune, pe aici. Dar cred că suntem cu un bot, deoarece nu se vede. Nu atacă. Asta cred că sunetul un pic prea tare. Sper să fie mai ok acum. Cred că sunetul ăla a fost prea tare. Câștigat și primul match. După cum bine v-am spus, dacă nu mă înșel, în episodul trecut, episoadele vor avea cam 15 minute, 10-15 minute, cam ceva genul acesta. Da, aici, să deschidem și noi acest stuleț. Descurcăm cu un player adevărat. Nu mă lasă să pun ce vreau eu deocamdată. Ceea ce este destul de nasol. Ok, acum mă lasă. Asta e că canalul ăsta vrea să duc cât mai departe. Și de ce nu, în timp, să avansăm și să postăm jocurile de pe calculator. Adică eu la momentul de față pe calculator am Minecraft și CSGO și aș mai putea să dau niște joculețe. Faza este că este mai greu acum cu editatul în calculator și nu se pot să-mi iau deocamdată. Să-mi iau, să pot să editez și să fac joculețe pe calculator. Vom câștiga și meciul acesta, ce este foarte, foarte ok. Acum, aș vrea să facem, deci dacă facem 5 like-uri, sunt foarte fericit și o să postăm un nou videoclip. Și știu că am spus că o să vreau să postez cât mai devreme, dar am fost foarte faptul că cred că am postat primul videoclip vreo 11 zile, dacă nu mă înșel, și de-abia ieri, parcă, s-au strâns vreo 3 like-uri. Astăzi avem vreo 5 like-uri și ba chiar nu aveam decât 2 abonați, ceea ce m-a făcut așa trist, cum ar veni, dar cum am văzut că am făcut 11 abonați, 5 like-uri la clip, am zis gata, trebuie să postăm iar clipuleț. Ok, faza este că acum
suntem foarte avansați, pentru că de-abia am început, singur. Dar o să ajungem în curând cât de avansați putem. Deocamdată doar 5 minuțele am filmat. Mai filmăm vreo 7-8 minuțele în care o să ne jucăm aici, să mai vorbim. Probabil unii vă întreba de ce nu fac live-uri și vă răspund acum. Nu vreau să fac live-uri deoarece am și puțini abonați și probabil nu o să se prezinte cam nimeni sau doar un abonat. Și nu prea aș vrea chestia asta. Probabil live-uri o să fac când o să am 100-200 de abonați, pentru că nu mi se pare ok să fac de acum să nu am niciun abonat pe live. Pentru că știu cum este, am mai avut un canal pe care mi-am luat strike din păcate și chiar nu știu din ce cauze, pentru că melodii puneam din alea clasice, nu de la nimic de la alți youtuberi, dar pe acel canal mă apropiase foarte mult de 100 de abonați, ceea ce m-a bucurat foarte mult și când am luat strike am fost foarte supărat și trist în același timp, dar da, mi-am revenit acum peste câteva luni și am zis să încep iar un canal de YouTube, deoarece mă pasionează foarte mult chestia asta. Ok, faza este că acum o să facem un mic opening și o să ne ducem. Mi-a picat o epică, Scarmi, cred că se numea ăștia, și acum mi-a picat și muschetira, sau cum se numea? Musketir, scuze. Ok, și Skeleton Army, ok. Da, acum țin să vă spun că eu cu engleza sunt cam pe lângă, adică să nu vă așteptați foarte multe de la chestia de asta, pentru că nu sunt foarte rău cu engleza. Știu engleză, dar nu foarte bine, ceea ce este nasol din punctul meu de vedere. Ok, haideți să dăm aici upgrade la toate roștiuțele astea, nu știu cum se numesc, stația în total, chiar nu știu, cărți de joc sau ceva. Avem cam 8 minute, este ok să mai ne jucăm. Deocamdată nici n-am trecut în prima arenă, suntem tot acolo la unde ne-a antrenat, cum ar veni sau la nivelul ăsta. O să încercăm să trecem, dar nu știu dacă o să trecem în episodul acesta. Oricum, data viitoare o să pun altceva, nu o să pun tot Clash Royale. Probabil o să pun, să vă spun acum la ce o să vă așteptați. Probabil o să pun Standoff 2, ceea ce sunt sigur că ați auzit de el. Sau altă variantă ar mai fi un fel de GTA San Andreas, dar nu sunt sigur dacă acel videoclip va urma. Scrieți-mi și voi în comentarii dacă vreți altfel de joculeț din acesta și o să vedem, adică orice joculeț mai vreți voi, adică Roblox sau, nu știu, vă dau și eu exemple. Acum mai vedem ce va fi următorul clip. Probabil voi posta din nou, chiar nu știu, probabil o să postez din nou cam pe luni, aș vrea să postez deocamdată cam de o dată pe săptămână și dacă aș posta o dată pe săptămână aș vrea să postez în ritmul acesta cam până când fac și eu vreo 50 de abonați, ca apoi să postez de 2 ori pe săptămână. Și normal, cum creștem în abonați, să ne reprogramăm, dacă aș putea spune, programul.
probabil de la 200 de abonați o să postez de 3 ori pe săptămână, scuzați-mă. Și tot așa. Ok, pe contul acesta o să ne punem numele de Crazy. Deci, cum v-am zis, o să vreau să postez o dată pe săptămână până când facem 50 de abonați, până când ne strângem aici 50 de abonați. Și sper să mă auziți bine, adică chiar nu știu cum mă auziți. Apoi până pe la 200 de abonați o să postăm așa până de 2 ori. Și după aceea, când strângem 200 de abonați, o să postez de 3 ori pe săptămână și probabil cam așa o să rămânem până pe la 500 de abonați. Dacă Doamne ajută, o să-i facem pe aceea. Bine, eu acum sunt foarte emotiv, aș putea spune, bine, nu știu exact care ar fi cuvântul pentru asta, dar uitați că 11 minute. Nu știu care ar fi cuvântul pentru chestia asta, dar sunt așa, bă, hai că putem să strângem 200, știi, putem să strângem 500, putem să strângem 1000, dar fata e că nu știi niciodată dacă strânge, știi? Pentru că asta depinde numai de voi, de comunitate. Și care e că până acum am fost destul de bine primit pe această platformă. Adică mie mi se pare prim videoclip 5 like-uri și cam 11 abonați, mi se pare foarte wow. Deci mi se pare extrem de wow. Și dacă o să fie aceeași susținere și acestui clip, cred că nu e foarte bine gramatical. Adică dacă aș strânge după acest clip într-o săptămână vreo 20 ceva de subscriber, Doamne ajută, și mai mult. Bine, acum eu nu zic nimic că bă strâng, știi, pentru că chiar nu pot să știu chestia asta și știu că vorbesc foarte mult, dar așa sunt eu. Și dacă aș strânge cam 20 de subscribe sau și mai mult după acest videoclip și la acest videoclip tot 5 like-uri, ar fi foarte, foarte frumos și m-aș bucura foarte mult, deoarece aș vedea că mă susțineți și că vreți să scuzați-mă, am emoții, pentru că sunt la început, acum cred că e de înțeles. Deci înseamnă că mai vreți videoclipuri de la mine, dacă se strâng și dați like-uri. Pe mine nu mă ajută cu nimic chestiile astea, cred că ați auzit chestiile astea de grămadă de ori și cred că toți știți că banii se fac din vizualizări, dar eu n-am venit pe această platformă pentru vizualizări, am venit doar pentru că îmi place foarte mult să socializez și îmi place foarte mult să fiu și eu așa, să colaborez cum ar veni, pentru că nu neapărat că vreau faimă și fani și nu știu ce, dar vreau pur și simplu așa o doză de energie. Cred că știți că toți youtuberii își au un fel de energie, bine, după ce se termină toate chestiile astea, își au altă energie pozitivă de la abonații lor care le dau efectiv comentarii pozitive cel mai mult. Cred că n-am vorbit cel mai bine gramatical, dar nu știu dacă contează asta pentru voi acum. O să încercăm să distrugem aici cât mai repede astea, pentru că deja cred că avem ceva mult, da, avem cam 14 minuțele. Cred că imediat o să închid și eu acest videoclip. Nu uitați să dați și voi un like. Că nu știu ce s-a întâmplat aici. Ok. Să punem și noi chestia asta aici. Am trecut și arena în acest videoclip. Haideți să deschidem și noi chestiile astea, cele
avem pe aici și încheiem și noi videoclipul aici. Am dat ceva. Bine. Eu am fost Flavius, sau mai bine zis Crazy. Voi ați fost nebunaticii, scuze, după cum aș vrea eu să vă spun de acum. Noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!